Marele Duce! Slavă! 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 Acum, frumoasă Ipolita, ceasul unirii noastre își zorește pasul. Trec 4 mândre zile de așteptare, ce aduc o altă lună. Oh, dar îmi pare că prea încet de tot cea veche scade. Curând, în ale nopților abisuri, cad 4 zile. Și de grabă pierd. Și 4 nopți, cu alaiul lor de visuri. Când arc de argint nou încordat pe cer va străluci din polțile albastre, crai nou la sărbătoarea nunții noastre. Cu spada te-am pețit eu, Ipolita. Iubirea ca vrăjmaș ți-am cucerit-o. Dar ziua nunții noastre vreau să fie prilej de pace și de bucurie. Slavă! Slavă lui Tezeu, mare lui Duce! Ce vești, prea bunul meu Egeu mi-aduce? Mi-aduce, obida, Doamne, și mânia! Viu să mă plâng de fica mea Hermia! Demetrius! Demetrius, apropie-te! Aici sunt, stăpâne! Iată, stăpâne, cel pe care eu, ca tată copilei mele, l-am menit de mire! Lysander, te apropie! Aici sunt! Duce, acesta a scos-o pe fica mea din fire? Eu? Da, tu, Lysander, i-ai trimis aceste scrisori și nopți cu lună sub ferestre, i-ai îngânat cu glas înșelător, înșelătoare, stihuri de amor. Eu? Mi-ai scos din minți, copil ascultătoare, și ascultarea ce mi-era datoare, ai prefăcut-o noarbă răzvrătire. De aceea, eu, stăpâne preamărite, fiindcă ea nu vrea să se mărite cu tânărul, ci eu îl dau de mire, cer, după legea Atenei care spune că tatăl de copilul său dispune, să-mi facă voia. Ce spui, frumoasă fată? Demetrius e un tânăr demn de tine. Lysander e de asemenea demn. Să vadă ochii tăi cu judecata bătrânului tău tată, s-ar cădea. Ce rândurare duce! Iertăciune, dar nu știu ce putere mă supune să-mi spun pe față cugetele mele. Doresc să știu la ce pedepse grele voi fi supusă de mă împotrivesc să iau de soț pe cel ce nu-l iubesc. Ar trebui să mori, ori să stârpești în tine toate poftele trupești. Întreabă-ți dar, frumoasa mea copilă, pornirile ce abia mijesc în tine și sângele ce-ți clocotește în vine așa zglobiu, și dacă nu ți-e milă de anii tăi cei tineri să-i petreci de-a purrea între zidurile reci ale unui schit, în haină de vestală, slăvind în imnuri stearpa lună pală. Mai bine atunci să mor decât vreodată să mânjesc jertfind acestui tânăr viața mea, al cărui jug gurât de l-aș purta mi-ar umili și cuget și simțire. Ai încă 4 zile de gândire. Dar când crai nou răsare, zi aleasă de mine și iubita mea mireasă spre a ne serba unirea, te gătește de moarte sau de nu, îndeplinește voința părintească sau în fața altarului Dianei te închină jurând că în veci rămâne vei străină de dragoste și castă toată viața. Ascultă, mândră Hermia, povața măritului stăpân. Și tu, Lysander, renunță la pretenții închipuite în fața unor drepturi legiuite. Demetrius, tu ești iubit de tatăl Hermiei, care mă iubește. Iată-l! Însoară-te cu el! Și lasă-mi mie pe mândra și iubita mea Hermie! Mă iei în râs, Lysander? Da! El are iubirea mea și-i dărui tot ce am! Hermia-i tot a mea și, prin urmare, i-o dau acestui om de nobil neam. O, duce! Sunt de neam bogat ca el. Și în iubire mai bogat ca el. Un lucru însă meritul mi-l crește. Hermia cea frumoasă mă iubește. Cum deci să las eu drepturile mele? Demetrius a izbutit să înșele. O spun aici. Pe fata cea frumoasă a lui Nedar, Helena. Lysander! Și-o las acum să plângă și să-i ducă dorul, că ce-al adoră pe amăgitor. Mărturisesc că am auzit și eu vorbindu-se de aceasta. Gândul meu, Demetrius, era dorit să-și ară o lămurire, dar mă împresurară atâtea treburi mult mai însemnate, n-avui răga să mă îngrijesc de toate. Și vino tu, Egeu, și tu, băiete, vreau să vorbesc cu voi mai pendelete, iar tu, frumoasă Hermia. Duce! Alege, ori supui voinței părintești a tale nazuri, ori de nu voiești, vei fi jertfită după vechea lege
ce în Atena-i încă în ființă, sau intri în schit, sau dormi în cimitir. Să mergem, Hipolita mea! Egeu Demetrius, urmați alaiul meu! Supuși, noi te urmăm! Și cu plăcere! Hei, dar de ce-ți păliră trandafirii obrajilor? Din pricina mâhnirii. Știu că iubirea, când e adevărată, în cursul ei e într-una tulburată și foarte rare zilele senine. De pildă când o mare diferență-i de naștere. O crudă suferință când cel iubit e mai prejos de tine. Când altădată iar nepotrivire de ani. Când unul din părinți nu se învoiește. Sau dacă s-a întâmplat ca doi ce se iubesc să se aleagă războiul, boala, moartea, lumea întreagă, toți împotriva lor se conjurară, făcând norocul lor fugar să piară ca sunetul, ca umbra sau ca visul. Dar dacă aceasta e voia sorții rele, să îndurăm și noi primejdii grele. Un sfat cu minte, Hermia, ascultă. Am o mătușă cu avere multă, bogată în ani, săracă în copii. Ea stă la 7 leghi de aici și mă iubește ca pe un fiu al ei. În casa acestei vrednice femei vom merge și ne vom căsători. Acolo nu ne poate urmări urgia vreunui jude din Atena. De mă iubești, Hermia, te strecoară din casa părintească mâine seara. Te aștept în crângul unde cu Helena, frumoasa ta prietenă, te aflai întâia oară la o sărbătoare a unei mândre zi de primăvară. Lysander, jur pe arcul cel mai tare al lui Amor, pe agera-i săgeată cu vârful de aur, pe cea mai curată și albă porumbiță a Siterei, mâine, la miezul nopții, vin unde vrei. Te aștept, iubito. Hermia! Uite-o pe Helena! Bine ai venit, frumoasa mea Helena. Ah, tu îmi zici frumoasă, nu mai îmi spune astfel. Ce? Tu ești pentru Demetrius frumoasă. Luceferi ochii tăi sunt pentru el și vocea ta îi pare armonioasă ca trilul ciocârliei. Helena. Dacă boala e molipsitoare, de ce n-ar fi și vraja frumuseții? Învață-mă cum să-l privesc și spune, prin ce ascunse brăje știi supune, arată-mi taina frumuseții tale. El mă iubește deși fug din cale, deși mă uit la el ur. Dacă știi cum să mă uit la el, să-i plac. Deși îl gonesc și îl cert, el tot mă cere. Ai plânsul meu, nu are acea putere. Ce-s vinovată eu dacă-i nebun? Nu, de-aș putea și eu la fel să spun. Ascultă și fii veselă, Elena. Eu și Lysander răsim Atena. Cuvintele Hermiei nu te mint. La ceasul când dorm încă cetățenii ne furișăm prin porțile Atenii. Și în poienița unde amândouă pe stratul de brândușe plin de rouă ne odihneam în dimineți senine, mă va întâlni Lysandru al meu pe mine. Lysander, nu uita. De acum acată să ne lipsim privirea însetată de amor până ce noaptea vine. Așa am să fac, iubita Hermia. Prietenă prea dragă, te las acum cu bine. A, și facă cerul astfel, Demetrius al tău să-ți intre în voie. Cât poate fericirea să-i răsfețe. Nu-ți mai prejos de ea în frumusețe, dar ce folos. Demetrius nu se încrede în ce știu alții, în ce Atena vede. Cât ochii Hermiei n-avea în minte, mă amărgea în potop de jurăminte. Iubirea schimbă în limbi.